Marți la prânz, cu mai puțin de 12 ore înaintea meciului de pe arena națională dintre România și Norvegia din preliminariile Euro 2020, componenții echipei nordice au efectuat un scurt antrenament pe terenul 6 din incinta complexului sportiv al Armatei Steaua. Capitana lor și albaștrilor la finala de la Sevilla 1986, Ștefan Iovani a întâmpinat pe norvegien la sosirea în Ghencea. Fosta mare gloria Stelei nu s-a întâlnit niciodată în carieră cu adversari din Norvegia, dar atrage atenția asupra progresului realizat de aceștia în ultimii ani. E în creștere fotbalul norvegian față de ani când jucam noi, când era bazat numai pe forță. Acum au jucători care joacă în campionate puternice și au o tehnică bună care pot să pună probleme oricărei echipe din grupa noastră. Noi trebuie să avem încredere în echipa noastră, că vor gestiona foarte bine această situație. Este o încărcătură, este presiune mare, mai ales pe rezultat, pentru că e foarte important să câștigăm de seară.